Autoritățile locale din Medjidie au demarat lucrări de plantare și întreținere a florilor pentru a ne bucura și pe parcursul toamnei de frumusețea lor. Astfel, în acest sezon, plantele trecute au fost scoase și înlocuite cu flori anuale de sezon. S-au înlocuit în zona centrală, în piațetă, în zona rondurilor, urmează, că suntem în perioada replantărilor, în toate zonele unde se înlocuiesc plantele din primăvară și unde începe plantarea pentru sezonul de toamnă. Apelez și acum prin intermediul dumneavoastră să înțeleagă că este un efort al nostru, al tuturor, inclusiv al dumnealor, prin impozitele care le plătesc, ca noi să aducem orașul într-o stare în care să fie mulțumiți că trăim într-un oraș curat și frumos și cu flori și așa cum ne dorim cu toții. Florile au fost crescute și îngrijite în sere special pentru aceste plantări de toamnă, astfel că pentru această acțiune nu s-a cheltuit niciun ban public. În oraș sunt plantate florile care au fost achiziționate anul trecut și în timpul iernii au fost aduse în seră și înmulțite. Le-am replantat în sezonul acesta, sperăm în câteva zile orașul să arate mult mai frumos decât anul trecut. Să înțeleg că nu a fost nicio cheltuială pentru aceste flori. Pentru aceste flori, cheltuiala care se face în seră, pe timp de iarnă. Localnicii spun că inițiativa este binevenită. E frumos. Totuși curățenie ar trebui să păstreze lumea, nu... A zis pe cineva rupând florile? Nu, asta nu. Frumoase! Am văzut. Cum mi se pare? Frumos! Potrivit administrației locale, florile au fost înlocuite în zonele în care s-au uscat sau au fost rupte.